Știați că lumea obișnuită a IT-ului s-a încheiat recent și a început ceva complet diferit. E ca și cum am trăit ca ființe 2D pe o bucată de hârtie, iar acum lumea se schimbă într-una spațială. Dar să o luăm cu începutul. Acesta este Janusz Neumann. El a fost primul care a spus că tehnologia informatică va funcționa cu un sistem binar de cifre 0 și 1. Evident, fie există curent în linie, fie nu există. Apoi a venit bunul său prieten, tot maghiar Leo Szilard, care a introdus cuantumul elementar al informației, pe care astăzi îl cunoaștem sub numele de bit, adică schimbarea zerourilor și a unuilor pe care s-au construit până acum toate limbajele de programare și software-ul. Și în cele din urmă a venit producătorul de procesoare Andrew Gluck. El a fost cel care a dat startul în producerea hardware-urilor și a procesoarelor. Din păcate, alternanța dintre 0 și 1 este lineară, așa că nu vom ajunge niciodată din urmă cu creierul uman care lucrează în paralel. Totuși, săptămâna trecută, totul s-a schimbat. Google a anunțat apariția unui computer cuantic cu operațiuni paralele. Exact mașina la care Neumann a visat mereu la acea vreme, dar nu a găsit cheia. Așa că acum vă vom povesti despre ea. Până acum a existat o lume de sau, fie 0, fie 1, o succesiune de bits. Iar acum este o lume de și 1 și 0 în același timp. Aceasta este lumea biților cuantici. Quantum, adică conține toate informațiile deodată. Cum adică? Nu trebuie să aliniem opțiunile una după alta, dar pur și simplu le aruncăm pe cele rele și rămân doar cele bune? Hopa! Este prea simplu pentru a fi adevărat. Setul de drumuri care duc de la A la B trebuie să conțină un singur drum drept, adică trebuie să evidenția singurul drum drept din cele proaste. Așa că de acum înainte GPS-ul nu doar enumeră posibilitățile, ci include toate posibilitățile și apoi selecționează singura soluție corectă care va rămâne însită prin cernere. Dacă așa putem vedea lumea pe computerele noastre, atunci atenție! De asemenea, parola corectă va ieși din toate opțiunile disponibile în câteva secunde. Schimbați codul imediat, trebuie urgent să reconstruim ceva aici, trebuie să inventăm noi parole pentru că apar computerele cuantice. Nici măcar nu observăm cât inteligența artificială capătă sens sau defectele genetice umane sunt luate în considerare sau hărți de stele nesfârșite sunt procesate hocus-pocus. Ceea ce înainte necesita mașini uriașe și super rapide, astăzi poate fi rezolvat dintr-o singură lovitură cu inteligența artificială și computerele cuantice cu gândire paralelă. Nici nu ne-am dat seama de ce este capabil acest computer, cât de mult ne va afecta viziunea asupra lumii. Ceea ce ne-am dorit până acum, doar în visurile noastre sau am încercat să evităm din toate puterile noastre, poate deveni realitate.